te duci muncești ziua și te duci seara la școală, curățam WC-uri și asta, ok? Pierdusem un copil din cauza Revoluției în România, toată lumea e în datorii, toată lumea nu are bani, toată lumea... Și aia a fost prima zi când am realizat unde sunt. Comisionul meu a fost 180.000, unde făceam 2.500 pe lună salariu. Aia a fost Dumnezeu, ok? This car for me it's $1 million. So I can walk in the dealership, I can buy 2 Lamborghinis, walk away. Aveam o saltea, era o cameră goală și n-am avut lumini în cameră, că trebuie să le pui în America. Și am luat din gunoi lumini de Crăciun, de durere. Iubire amestecată cu o durere, cu sângele care a fost vărsat, cu ani de tiranie la Poarta Albă, unde l-au dus pe bunica meu și pe taică meu. Pentru mine, vizita asta la Wall Street a fost mai peak. Închid bursa, am apăsat pe buton. Deci ai muncit o viață, domn, ca să ai un fel de fan la sfârșit un pic. Nu? Lasă România să crească, că ai nevoie de toată lumea care este și lasă oamenii să facă alegeri libere. Au făcut o greșeală că sunteți care n-aveți, adică ați avut puterea, dar ați luat-o în barbă, că n-ați avut intelectual. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați venit în Las Vegas, poate unul dintre cele mai controversate orașe din America, orașul păcănelelor, așa cum mai este cunoscut în România. Avem parte de un adevărat spectacol chiar în fața acestui hotel, unde, surpriză, avem și noi cazare, dar despre asta o să vedeți imediat. Am o singură rugăminte, rămâneți până la final, pentru că o să aflăm lucruri extrem de interesante, iar dacă încă nu urmăriți acest canal de YouTube, vă rog să apăsați butonul subscribe, este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați de like și, ca de obicei, să vă lăsați părerile în comentarii. Vreau să vă spun că în acest moment sunt 43 de grade afară, chiar dacă este ora 18, este foarte cald. Las Vegas, dragi prieteni, orașul a fost fondat în 1905 într-o zonă deșertică din Nevada, pe ruta căii ferate care leagă Los Angeles de Salt Lake City. Denumirea Las Vegas vine din spaniolă și înseamnă câmpiile verzi, o ironie dacă ne gândim că orașul este înconjurat de deșert, dar a primit acest nume pentru că aici existau izvoare naturale care făceau ca locul să pară o oază în mijlocul deșertului. În 1931, statul Nevada a legalizat jocurile de noroc, iar construcția barajului Hoover a atras mii de muncitori în această zonă. A fost momentul în care aici au început să apară primele hoteluri, primele cazinouri pentru a oferi distracție celor care munceau din greu. Iar undeva prin anii 40-50, mafia americană își face simțită prezența, iar personaje dubioase investesc în cazinouri luxoase, cum ar fi The Flamingo. Așa începe transformarea orașului într-o destinație spectaculoasă. În ziua de astăzi, Las Vegas nu înseamnă doar jocuri de noroc, ci și divertisment de top, concerte, restaurante celebre și unele dintre cele mai extravagante hoteluri din lume. Vreau să încep acest vlog prin a le mulțumi din suflet unor oameni minunați care ne urmăresc de foarte mult timp și ne-au făcut un cadou neașteptat. O săptămână de răsfăț total aici, dragi prieteni. Priviți cum arată intrarea, acolo avem recepția, o să explorăm fiecare centimetru al orașului, nu doar al hotelului. O săptămână de răsfăț total, condiții de 5 stele, cine la unele dintre cele mai exclusiviste restaurante din Las Vegas, totul pe cheltuiala lor. Din nou am dat peste români extraordinar. Oamenii locuiesc în Los Angeles, dar au venit aici în vacanță pentru că se apropie 4 iulie, cea mai importantă sărbătoare pentru americani. Priviți ce frumos arată această grădină, aș putea să-i spun. Toată lumea face poze, totul este natural, nimic artificial când vorbim de spațiile verzi, până și pe aceste girafe. Mușchii sunt naturali. Da, s-a nimerit să fim aici în aceeași perioadă și surpriză. Priviți ce frumusețe. Aici am luat micul dejun. Aseară am luat cina împreună și am început să povestim. Povestea lor este de-a dreptul extraordinară. Mai mult decât atât, este o adevărată sursă de inspirație. A plecat din România acum mai bine de 35 de ani, iar aici în America a început de la zero cu cele mai grele munci. A spălat inclusiv toalete, dar nu s-a plâns niciodată și a văzut de drum, a muncit enorm, a învățat, iar astăzi este multimilionar în dolari și are o poveste incredibilă despre ambiție, curaj și inteligență. Aici avem zona de piscină, de fapt sunt mai multe, un loc cu adevărat de 5 stele. Da, de la spălat toalete la multimilionar în dolari, dragi prieteni, este posibil. Am plecat de la piscină, priviți cum arată. Parcă suntem într-un muzeu, nu centru comercial, chiar dacă avem magazine peste tot, suntem în hotel.
în toți acești ani am vizitat foarte multe muzee, dar un asemenea lux nu am văzut, să știți. Las Vegas este altceva, dar în toate, absolut toate hotelurile avem cazinouri. Tot felul de mașini sau cum s-or numi, unde oamenii se joacă în prostie, aș putea spune. Și despre asta este Las Vegas și nu pot să vin aici fără să discut despre acest subiect. În acest oraș există peste 150.000 de camere de hotel, mai multe decât în orice alt oraș din Statele Unite, iar toate hotelurile arată cam așa, printre cele mai vizitate 10 orașe din lume. Vreau să vi-l prezint pe Adrian, omul care a făcut posibil toată această experiență pentru noi. Mulțumim pentru tot, este o plăcere, o onoare. Ce facem astăzi? Ne ducem pe canalul la Venetian, în mijlocul Vegasului, bulevardul Vegas Boulevard, și au râul care poți să duci cu gondola, să cumperi și să ai plăcerea să mănânci gelato făcut ca în Italia. Îi aduc pe toți specialiștii din Europa și lucrează aici și poți să te plimbi, să cumperi artă, să cumperi tot ce vrei, înțelegi? O să fie foarte, foarte este interesant. Extraordinar de frumos. Facem niște bani la mașinuțe pe aici să vedem ce-o fi. Și încercăm, nu este specialitatea mea. O să-i ducem pe ei peste tot să simtă Vegasul cum îl simțim noi, care venim aici de 8, 10, maybe 12 ori pe an, la concerte, la turnamente de-astea de casino, pune la dispoziție tot felul de cine face mai multe puncte la mașina asta și îți dă bani, 30, 100, 500 de mii, 1 milion, depinde cât ești involved și la ce nivel de joc ești. Și acum o să explicăm Vegasul real lui ca să poată să vă spună vouă cum trăiește lumea în Vegas, de ce vine lumea în Vegas, de ce sunt 50 de milioane de oameni care ajung în Vegas pe an, ce le place la oamenii ăștia. Și realitatea este că îți vând the dream, un vis. Yeah, le place să-ți dea ce vrei tu. Dacă n-ai fost la o petrecere dată de un casino, pentru ocazie de 4th of July, acum avem iulie 4, care este ziua independenței 1776, când americanii au zis enough, we're gonna be on our own. Și altele care sunt Memorial Day, Christmas, New Year, there are some parties here. I've been all over the world. Vegas. Nu există nicio comparație cu niciun fel de petrecere în Europa nicăieri. De la Monte Carlo, Elveția, n-au așa ceva. Vii aici de anul nou, te dai cu capul de pereți, ok? Este extraordinar. Este ceva care o să share some video with him so you can have it, but let's enjoy our day. Un alt lucru care vreau să fie foarte bine înțeles încă de la început, omul nu a făcut bani datorită jocurilor de noroc. Faptul că ne-am întâlnit aici și discutăm aici este o coincidență. Așa a fost să fie. Chiar mă gândeam și venea să râd mai devreme. Cred că sunt singurul român care a ajuns în Las Vegas și nu a băgat nici măcar un euro la aceste aparate și sunt sigur, pentru că mă cunosc, așa va rămâne până când voi pleca de aici. Nu pot spune același lucru despre Andreea, care a apăsat de 2-3 ori pe aceste butoane și surpriză, dar asta nu schimbă cu nimic ecuația. Nu sunt pentru mine. Acum mergem la nivelul 3 etaje sus. Uite-te și tu ce cupole sunt și este exact capela 16, a 16-a, este făcut exact tot ce vezi pe canalul ăsta și pe... Este o replică aproape perfectă. E suflat cu aur, este foarte mișto făcut. Magazinul favorit al lui Michael Jackson. Iar pe partea opusă, o galerie de artă. Extraordinară. Dar aici el venea între concerte și când avea break, știa pe Honor, care este omul din stânga aici. Ăsta e proprietarul și ăsta este reporterul. Cheltuia 180.000 la 2 milioane pe trip every time venea. Să-l ajute pe ăștia, că i-a plăcut foarte mult. You look like an Italian man. Are you Italian? Your face look like one of those mafia guys that I use. My uncle Tony look like you. I'm gonna do you like that, man. You look like a mafia boss yourself. Foarte mișto. Și cel favorit al meu este Donald Duck. Acum vreo câțiva ani, când n-am avut atâtea alb, toată lumea zicea că arăt ca el. Îmbrăcat în costum, dacă îmi pun costum. Da? Italia. If you look like that, he's looking over there. Hold on, let me just like something like that. And I was like, and you do the pistola. I met Pesci, I didn't met him, but I did meet Joe Pesci at LA Club. This is the Bull of Wall Street, la miniatură.
Vorbim de independența Statelor Unite, asta aici. Asta am acasă, îl am pe ăsta. Tony and Max, că cățelușii mei au murit. Foarte multă istorie în acest magazin. Michael Jackson a iubit acest loc. He loved it. Da, un loc extraordinar. Dacă sunteți prin preajmă, trebuie să intrați să vedeți acest lucru. Chiar dacă nu cumpărați, trebuie să vedeți. Astea sunt făcute în Arizona, unde ajung la Grand Canyon. Toate, nu este nimic Photoshop. Făcute cu Leica. Expunere de aia 15 minute, 20 de minute. Look at this. New York. Arată, da. Central Park. Aici e hotel, aici am stat când am fost la Wall Street, închid bursa, am apăsat pe buton. Am stat în hotelul ăsta, era un balconaș în spate. Și ne-am luat de acolo și ne-am dus și la 6, ne-a dat SWAT, polițiști cu asta să ne ducă să ne lase cum vrem noi. Uite la poza acolo. Da, parcă sunt Photoshop, așa, atât sunt de clare, de reale. Hey, how are you, man? Just a beautiful place you have here. Ce fel se vede calul. Da, este adevărat, venele alea nu sunt... vezi, nu? Yeah, beautiful. Sper să se vadă la fel de bine și pe cameră ca în realitate. Deci nu avem voie să filmăm, să semne peste tot. It's okay, you're with me, but nu are so. Am uit mafia, cum a zis domnul mai devreme. Asta am vrut să-l iau cadou lui fiul meu, că e Leo. Carmen a zis că sunt prea extravagant și copiii trebuie să învețe să-și facă meseriile lor. Astea sunt culorile de Leica, care sunt 35 și 34 de milimetri, care nu se mai găsește. Ca să cumperi o Leica camera, e 20.000, 30.000. Ăsta care lucrează, asistent managerul meu, care este vicepreședintele corporației care lucrez eu pentru asigurări, investiții, real estate, să cumperi proprietăți, să faci taxe cu tare. El are seturi, face poze pentru BMW, pentru Porsche și pentru Lexus și a ieșit pe locul 2 să ia Amy Award pentru pozele care le-a făcut. A făcut o campanie pentru Lexus pe un pod care acum nu mai este în Los Angeles și a ieșit pe locul 2, i-au dat crediturile de Amy. Pentru mine, vizita asta la Wall Street a fost my peak. Golden Globe, the Golden Globe. It's a 0.01% of people that in my field get to the success level. Reușesc să ajungă la nivelul să zică ăștia, băi, prima oară când m-au sunat, am crezut că fac mișto de mine. Și am sunat grupul care lucrez eu să zic it's for you și era vicepreședintele grupului de CME, care este the owner corporation of the Wall Street. And I'm like, the guy said it's real. I'm like, oh my god. Și ne-a dus și la Gillis Island, Statuia Libertății. Au oprit fluxul populației la ponton de 200 ceva de oameni. Ne-a lăsat să plecăm 15 minute, ne-am dus sus, n-avea voie nimeni să plecă sus. Cu ăștia de la poliție am poze cu ei de la SWAT team, New York SWAT team. Au pus-o pe Sheriff Department all over the United States. Și ăștia care lucrez eu cu ei din Northern California, oh my God, ai fost acolo, că ne-ai reprezentat, că am avut the badge, you know? It was nice, it was really nice. Au pus clear la stradă să fac poză cu the bull, cu the bizon. Un sentiment extraordinar. Oh, extraordinar. Să fii la Gillis Island să vezi cum au trăit emigranții originali ai Americii, în condiții care zicea că ești în Pretoria sau aproape comparativ cu lagările alea de concentrare, ok? Paturile erau așa de mici, metal, greu, ascuțit și plasă cală de pești. De-aia grea, cu noduri. 4 într-o cameră așa înaltă. 2 părți, 8 oameni. Din câte am observat, poate greșesc, sunt din ce în ce mai puține persoane care apreciază arta în adevăratul sens al cuvântului. I think pentru că este o lipsă de comunicare, o lipsă de acomodare intelectuală cu toată lumea în generațiile noi. Nu mai au atracția care am avut-o noi să citești un ziar, să te uiți la o poză dintr-un magazin, să stai să te gândești, băi, ce s-a întâmplat? Toată lumea are tehnologia la deget și pentru că o ai toată la deget, ce se întâmplă, sunt milioane de poze internet, dar nu sunt de calitate. Și nimeni nu te învață, băi, lumina se vede așa, lumina se vede așa. Pentru că nu mai pun preț pe calitate. Nu mai interesează. Volum. Să fiu primul, nu să am calitatea prima. Să fiu primul, să fac, și dacă e gunoi, lasă să fac o poză, să fie gunoi, dar să fiu primul care o pune. Exact. Și asta e nu avansează societatea nicăieri, adică e stagnare. Toată lumea e îndatorit, toată lumea nu are bani, nimeni nu lucrează nimic. Eu lucrez aici în business-uri largi și ca să găsești pe cineva mai tânăr, dar nu vreau să pun oameni, adică sunt și muncitori în toate categoriile de vârstă. Dar majoritatea care eu cu colegiul bun la matematică, să fie bun la condus, să fac computere, să fie design, software engineer,
îi antrenezi, te costă about 30 la 60 de mii de dolari să poți să faci o licență cu ei, să le dai un studiu, să le dai licențele, să le dai asigurările, că aici în America nu poți să faci nimic fără asigurare de ce faci. Deci eu, dacă tu lucrezi pe compania mea, I need to have you bonded. Asigurat. Because you, special in finance, dacă îi dai lui unul un sfat greșit și își pierde toți banii în bursă, te-ai dat capul de perete, trebuie să fie. Aici sunt canalele. Uite, vine lumea acum. Foarte, foarte frumos. Pare că suntem afară, la un loc extraordinar. Știu că pentru mulți care trăiți în Italia pare ceva fake, dar pentru oamenii care nu reușesc să ajungă până acolo, locul acesta este extraordinar. Nu se compară cu realitatea, cu locul real, pentru că acolo ești în spațiu liber, aici ești ca într-un centru comercial, dar este creat perfect din toate punctele de vedere. Chiar și gondolierii cântă ca în Italia. Foarte, foarte frumos. Și ai senzația că te afli într-un spațiu liber, cu toate că ești într-un centru comercial. Asta a fost făcute ca să nu dea senzație de claustrofobie la oamenii care au sensibilitate la lumină. Lumina verde și albastră îți calmează ție creierul. Este standard. Ce nu ne-a spus, de fapt, noi am discutat, pentru că ne-am întâlnit și aseară la cină, am filmat foarte puțin. Nu ne-a spus de cât timp sunteți aici în America. Close to 34? 34 de ani. Yeah. O viață de om. O viață de om. O lungă perioadă, muncit 30, deci ai muncit o viață de om ca să ai un fel de fan la sfârșit un pic, nu? Așa e balanța aici, muncești 14 ore pe zi, dacă vrei să ajungi undeva. Dar te ajută cu școala, te ajută cu... Sunt o grămadă de chestii care au fost foarte... Pe mine m-au ajutat. Studii de business, studii de americană, engleză, gramatică, studii de business 1, 2, 3, 4. Te duci, muncești ziua și te duci seara la școală, ori te duci, lucrezi nopți și după masa ai liber, te duci la școală și nu prea dormi, dar ai posibilitatea să avansezi. Nimeni nu-ți dă free. Look. Avem și roboții, am văzut și în Dubai. I'm gonna pet the dog, you know, I'm an animal lover. I love animals, so. Da, domnul iubește foarte mult animalele. Good dog. How you doing, buddy? What's his name? Come here, man. How you doing, buddy? Come here, give me a look. Hai la tatito. Oh, come la tatito. Oh, come on close. Okay. All right, give me your hand. All right, man. All right. Noise. Thank you. Ne-am teleportat în Italia. Aici stai, mănânci. Trebuie să încercăm și înghețată. Haideți să vedem momentul adevărului. Este ca cea din Italia sau nu? E foarte bună, da, nu e ca cea din Italia. În primul rând e mult mai dulce și mult mai apoasă, dar e foarte bună. Față de celelalte, e mai bună ca cea din Hawaii. Dacă prietenii tăi vin aici să viziteze, asta care e culoarea... Ce culoare asta? Pink? Pink. E bună pentru cap când te speli la shower să-ți crească părul înapoi. I'm just messing with you. Ce ți-ai luat aici? Am luat cookie italienești, am luat s'mores și cookies and cream. Arată foarte bine. Și vreau să spun că vorbești foarte bine limba română, cu toate că nu te-ai născut acolo. De câte ori ai fost în România? Nu am fost născut acolo, dar am venit aici baby. Ok. Da. Am fost de 2 ori. De 2 ori în România. Și vorbește super bine. Da, e de apreciat. Am avut 25 de ani și n-am dus când am avut 30 de ani. La 25 și la 30. Cum e? Bun. Bun, cookies and cream e bun. Și asta Italian cookie e făcut cu biscotti. Biscuiți. Cel mai bun. Cele mai frumoase chestii care o să le vezi de aici. Altă galerie unde mergea Michael Jackson, right here. In the United States, this is an important moment. I think that was what made Trump numărul 1, pentru că reacția care a avut-o el n-a fost reacție de laș, reacție de oh my God, you know, Dumnezeu să mă ajute să ne fugim. I-a oprit pe toți și a strigat fight, fight, fight. Asta l-a întors pe el de la 40% la 70% rating și a câștigat prezidenția. Aici avem foarte multe magazine. Magazinele lui Cezar. Asta e cea mai popular Angel pentru poliția americană și pentru cei care sunt în polițiști, law enforcement, se numește First Time Responders. St. Michael is the one care îi protejează pe ei să nu intre în harms. Deci dacă vrei să faci un cadou la un ofițer de poliție care ai respect pentru el și îți place ce face, îi cumperi un challenge coin
care l-are pe ăsta și cu rugămintea lor de poliție. And this is the forums. Welcome to the forum. You have Saint Laurent, Blue Burberry, Jimmy Choo, whatever you want. Oh, Royal Waters. Hai să mergem să cumpărăm niște Royal Waters. Creed. That's my favorite perfume. I'm looking for your Creed Royal Waters. Believe it or not, I went all over Beverly Hills in LA and Westfield Mall and they don't have it. This car for me, it's $1 million. So I can walk in the dealership, I can buy 2 Lamborghinis, walk away. Aici toată lumea înainte, generațiile mai bătrâne ca noi, protejează numărul de securitate care ți-l dă ca să poți să plătești taxele. Ăștia care, bunicii noștri, unchii noștri, Doamne, ce protecție, trebuia să-l ții ascuns, că dacă ți-l ia, îți fură bani, poate să te impersoneze, că ai numărul de social securitate. Acum, ai văzut, peste tot te duci și îți spune ce telefonul tău celular e. Bum, eram în sistemul lor de VIP. Ăsta e cel mai tare, cel mai tare parfum din lume care poți să-l iei. Da, am văzut și prețul, nu vreau să vă spun, dar este extraordinar. un loc perfect pentru shopping aici. Uiți acolo în față. Yes. Astea sunt fântânile lui Caesar. And Poseidon. Asta e coloana adevărată adusă din Roma. Sunt mulți europeni care spun, mai ales mulți italieni, care spun că aici totul e un kitsch și nu le place ceea ce... Ce nu le place? Ce ai? Zona, pentru că e un kitsch imită ceea ce există în Italia și... Și cum crezi tu că milioane de oameni în lumea asta care n-au niciun fel de șansă financiară să poată să ducă să vadă originalele, pentru că sunt așa cozi și așa nu este, adică te duci acolo, eu am fost și trebuie să stai 2 zile să ajungi să faci de Coliseum. Astea sunt replice, dar sunt replice foarte expensive. Sunt făcute de marmură, adică okay? Nu de este, multe ori arată mai plastic, bine ca realul. Nu e plastic, este marmură, totul este adevărat, fier forjat și sunt făcuți de artiști care lucrează cu hotelele astea mari, care el le design from the original piece. So what? It's a beautiful thing. Everything is cobblestone, everything is right. Te duci, muncești ziua și te duci seara la școală. Mi-am dat actele și am început să lucrez cu unul care făcea day trading, se numește. Lucram de la 3 dimineața până la 9 și până mergeam la gym, mergeam la soccer practice, whatever. Ne duceam la culcare la 6 după masa, ne scolam la 1, eram la muncă la ora 3. După ce terminam la 7:30, 8, mă duceam și lucram, curățam WC-uri și asta, ok? Și schimbam lumini, făceam aer condiționat, se numește maintenance man. Am mers un an, am mers 2, am ajuns la un moment dat, a fost o femeie bătrână care a venit la un seminar, făceam seminare mai mici, când aveam bani să aduc 150 de oameni în one time, într-un restaurant micuț, dar avea o chestie de conferință așa cu măsuțe și scaune, apă, să-ți iei notițe și pe vremurile alea erau retroprojectoare de alea care le puneai de plastic și scriai pe ele și se projecta pe perete. Așa făceai seminarele. Puneai ăla, reprezentai. Puneai ăla, schimbai, prezentai, ok? Și a venit o bătrânică cu bărbatul și a venit târziu pentru că el era invalid și cum aveam eu sala și era podiumul aici, vorbeam, și proiectorul aici, am văzut-o că a intrat și pentru că erau toată lumea ocupată, n-au mai fost multe locuri decât în spate. Am oprit seminarul și am zis, domnilor, un moment, ce putem să facem pentru voi? Și am adus pe chelner, dă-i niște cafea de care vrei, vreau sugar, vreau de-ăsta, vreau de-ăla, vreau, ce vrea ea cu bărbatul. S-au dus să le-a dat, eu am dat sugar-ul pe aia și m-am dus. Pentru că am făcut treaba asta, n-am mai contat seminarul și informațiile. Toată lumea a făcut business cu mine. Am avut 33 de appointment-uri. Aia a fost Dumnezeu, ok? Ea avea un serviciu profesional într-o zonă de resort, se numea Lake Tahoe. Și pentru că bărbatul ei era invalid și era într-o situație foarte precară din punct de vedere energie și cum să vorbească, ăștia își băteau joc de ea și le pierdusese $600,000 de investiții, pentru care nu puteau să le mai facă înapoi, că el nu mai era la slujbă, era retras la pensie pe boală și m-am băgat în bătaie cu ăștia care erau foarte tare, n-am să spun numele, în orice caz erau foarte tare, back and forth. Până la urmă am pus dop să nu mai piardă, le-am scos banii de la investiții și a trimis un cec pentru ea. Și și-au bătut joc de ea, că trimitem cu Federal Express,
trimitem cu USPS, American Mailing Post, da. Îi tragi la pensie, toată lumea se uită după bani de $1. Astea erau $2 milioane, ok? Și până la urmă ne-am bătut cu ei și le-a dat banul, înțelegi? Și am trimis banul la investiție, pentru că aici faci investiții și trimis bani de la compania A la compania B în numele tău, să nu plătești taxe la ele. Că dacă tu iei banii, îi pui în bancă și pe urmă scrii un cec la compania B, plătești taxe. Okay. În majoritatea cazurilor. Și s-a dus, ai făcut contractul și aia a fost prima zi când am realizat unde sunt. Comisionul meu a fost 180.000, unde făceam 2.500 pe lună salariu. Nu erau tranzacții electronice pe vremea aia. Îți venea Federal Express sau UPS, UPS, și m-am uitat. I was okay. I gotta sit down. Și m-am dus acasă cu envelopa. Eram așa de excited că am luat envelopa asta și nici nu am lăsat-o așa în original, nu check-ul, și l-am dus și am dat lui Carmen, zic, tomorrow you go buy a house. What? Man, that was the moment I realized no more clipping coupons out of papers. Așa se zice în America. Ești la un moment când o să te transpui într-o situație, dacă lucrezi greu, o să lucrezi, nu o să nici să-ți dai seama unde ai ajuns. Nu te opri, continui să faci ce ai de făcut. Și ăla a fost momentul meu când mamă, cum o să fac, cine o să mă intre mie pe ușă, cu cine să fac eu business. O să am business-ul ăsta 6 luni de acum. Toate astea trec pe cap. Și bill-urile cresc, ok? Și one of a sudden a fost that God will, you know? Dumnezeu a venit și zice, ok, here it is. And so, from that moment on, I was like, oh, I can relax, you know? And that's how I started. Și oamenii de aici sunt foarte, foarte loiali și foarte fair, care trăiesc aici, care sunt aici, care m-au ajutat în business tot timpul. N-am niciun fel de complaint. Cine lucrează și trăiește în clasa de mijlocie America, este extraordinar oameni, extraordinar oameni. Te duc în lume, ajută pe aia săraci, să duc în misiuni, să duc cu Dumnezeu și în South America și build shacks să aibă lumea unde să stea, le dă medicații, dăm banii lor, ok? Milioane de oameni fac chestia asta în America, sunt humble, sunt umil, nu sunt de ăștia care sparg bani peste tot. Dacă te duci aici și vezi pe toată lumea asta, dacă e pe cei mai urâți îmbrăcați, cei mai modești, care sunt super milionari și bilionari care vin. Am stat odată, am fost în vacanță la MGM Grand one time și stăteam la o promotion, la o mașinuță care pui $50 și îți ia $2 pe mână, dar îți dă jackpot-urile mai repede ca să-ți facă promoții și o linie așa, era o linie de se numește Cherries. Astea erau mașinile al lui MGM, Cherries și Majestic Lions. Și toată lumea acolo și îți dă, dacă lovești un basket de cherry cu cherries, îți dă un t-shirt, îți dă o maimuțică, îți dă hair ticket să te duci să-ți iei masă la nu știu unde. Și lângă mine stătea unul care arăta cum arată ăsta care stă jos aici. Nu mirosea, nu nimic, dar era îmbrăcat de ziceai că te dea capă de ghivetă, ok? Și am stat cu el, am intrat în vorbă, eu am băut o bere, un Heineken. El a întrebat-o pe una dacă e să-i dea bere, o spătară, aia l-a ignorat, a plecat. A mai venit una, până la urmă zic, what the fuck? Da. Am chemat pe aia care ne dădea promoție, zice, I want you to go tell this lady to come back. So aia, ce s-a întâmplat? Zic, ți-a trecut bere de 2 ori? Și a zis, nu, zic, vreau 2 bere acum. Zic, nu mâine, nu tomorrow, acum, ori te duci și îți găsești job în altă parte. A venit aia cu bere, i-am dat lui ăsta. Și am stat de vorbă cu el și hai, cin, la mulți ani cu tare. Când să plec, zice, hei, să-ți dau cardul meu. A scos aia din buzunar, mi-a dat un card și something Texas Enterprises. Zic, Texas Enterprises, what the hell is that? His family, his grandfather, his father and his uncle owned the west side of all the 5 freeway in Texas. All the billboards, 2,000 miles of billboards, they were all his family. You know how much is a billboard that is as big as this? E 10.000 pe săptămână. El avea 550 de billboard. Și dacă te uitai la el, nu dai 2 bani. Deci nu, niciodată să nu... Haina îl face să te uiți la carte de la cover. Dacă îi dai oamenii cenți, oamenii sunt în America sunt foarte civilizați din punctul ăsta de vedere. Păi am văzut și în hotelul unde stăm noi acum,
Oamenii se îmbracă normal, nimeni nu... E patează. Da, nu se domoare, nu... Vorba, mă uitam după geaburi, right? Și trebuie să stai, să spui hârtiile și să aștepți. Sunt luni de zile, te duci și... E un sistem al lor pe vremea aia, era la fiecare 6 luni, nu contea unde ești, ce ești, trebuie să trimiți o scrisoare pe care o plăteai cu $100 cec și să spui, ok, am fost în statul Utah, am fost în Salt Lake, am stat în apartament adresa asta, acum am găsit ceva temporar și mă mut în Los Angeles, în Thousand Oaks. Uite, asta e adresa mea și uite $100, cec. Și ei îți aduc la imigrație sistemul să spună că în caz că ai vreo audiență cu judecător sau asta sau manager de ăsta de immigration, te sună de 2 ori. Dacă nu răspunzi, că pe vremea aia nu erau server, ești terminat, ești varză, ți-a închis cazul și ești ilegal, ok? Și asta a fost pentru mine aproape 7 ani, 3 ani la început și 3 după green card și trebuia să inform. Și mă duceam la all fel de joburi și nu aveam dreptul de muncă. Aveam drept numărul ăla social care era numai pentru ca să fiu rezident temporar până decis ei dacă eu am venit ca emigrant normal, dacă am refugiat politic, dacă am fost criminal și am fugit cu tare. Asta a fost treaba. Și când am venit aici, aveam familie, nu? Îmi pierdusem un copil din cauza Revoluției în România. Trebuia să facem ceva bani. Și m-am dus, băi, pot să lucrez și eu. N-a venit o persoană să te raporteze, cum sunt situațiile acum. N-a fost o persoană să spună get the fuck out of here, man, you loser. Nada de aia. Și câțiva oameni se zic, care e situația? Spune, uite așa. Și l-am găsit pe unul că când erai în liceu, acolo făceai vocație. În Europa să fac vocații și în România erau toate alea industriale. Învățai locomotivă, învățai să fii strungar, învățai să te duci în vacanțele de vară o lună jumătate, te duceai și te dai cu ciocanul și învățai cum să prelucrezi metalul. Sau te duceai la Ciclop în București și învățai cum să lucrezi pe BMW, să faci tune-up. Tune-up. Eu am făcut locomotive, am făcut tune-up pe European Cars și am sudură. Asta a fost treburile care l-am făcut. Și pentru că știam cum să fac un tune-up la European Car, a fost unul, de exemplu, care își deschisese un mechanic shop și avea nevoie de ajutoare, dar nu-i veniseră computerele, că acum transpun 30 ani de urmă, toate au computer. Pui computerul și faci tune-up. Eu știam tune-up-ul, mut mașina așa cu valva aia, o pui în engine block, cu lampa aia de stroboscop și cu semnul de belt care trebuia să vină și ajustezi timingul la beltul respectiv și am făcut demonstrație și am nebunit. Și zic, băi, n-am cum să primesc bani, că n-am cum să plătesc taxe. Ce nu? Zice, îți dau cash. Și mers, 11 dus, întors, nu aveam mașină, nu aveam carnet de condus, aveam numai carnet de rezidență temporară și am lucrat așa la omul ăsta un an aproape. Înțelegi? Și pe urmă ce mi-a venit mie idee, știam how to do the blueprints și cum să mă uit și am început să fac patiouri. Unde am stat eu la casă, toată strada erau ăsta noi și era foarte cald. Patiouri ce sunt? Gazebouri. Ok. Cum ar fi aici, patio, capere, să stai să bei cafea. Da. Și am făcut ce știam eu. Îmi dădea lumea $500 de patio după ce am lucrat o săptămână. Dar 500 era Dumnezeu de picioare pe vremea aia. Dar un patio acum să-l faci, 30.000, ok? Îmi dădea bani de materiale, mă duceam, făceam lucrat, îmi dădea sculele, eu mă duceam și făceam treaba asta toată ziua, stăteam acasă, ce să fac. Și ușor m-am adaptat și am făcut și treaba asta. Și tot felul de chestii. Asta în viață nu trebuie să-ți fie frică de muncă, trebuie să muncești, nu contează. Curăță WC-urile, la elementary school. N-am fost permanent, a trebuit să fac temporar, deci eram substituent la unul care era permanent. Și când ăștia se duceau, m-am lovit că vreau vacanță, 3 luni de zile școala era că erau toți membri de Uniune, era o nenorocire, că fiecare săptămână era alt temporar care nu se uita la aia, Și după ce am început să lucrez, zic, băi, trebuie să fac o treabă bună ca să principalii ăștia, directorii de școală, să-și aducă aminte, ăsta a făcut treabă bună.
după o perioadă de bar un an, au început să mă caute ei pe mine și până la urmă și-a luat unul mila și zice, de ce nu te duci tu să-ți dai test? Ca să intri, erau teste civile. Deci sunt 7 și pe urmă ajungi director de maintenance. Am devenit după vreo 7 ani lucrând. Și zic, uite, am temporară. Zice, lasă că lucrez eu treburile. Nu știu ce a făcut, ce a raportat, dar am ajuns la test. Și am trecut testul și am fost la Tide, eu și cu un veteran. Pentru că ești veteran aici, militar, ai 20% de puncte mai bune decât oricine. Deci dacă ești 0, îți dă 20% din fiecare. El nu a fost era așa de bun și am fost la diferență de 3 puncte sub mine și atunci ne-a intervievat pe amândoi. Și am spus de istoria Revoluției și cum am venit și cum am pierdut copii și ce s-a întâmplat. Și unul dintre ei era retras la pensie de civil și fusese militar în blocul de est în Germania. Și când a auzit istoriile, imediat a făcut conexie, zice, you know what? Zic, stai un pic, zici afară. Și am vorbit cu ei, zice, mâine încep munca. What? Deci am bătut un veteran la test civil în America pentru că povestea era mai importantă decât content, ok? For me that, and then după ce am plecat și am ieșit de la școală și acum aveam dreptul de muncă, dar nu aveam identificarea, m-am dus, zic, măi, dacă tot știu acum chimice, mașini, de-astea care fac fluorurile, cum să tratează asta, și am toate astea, zic, hai să mă duc să încerc să fac ceva mai bun. Și m-am dus cu toate astea sectorul privat și am ajuns la o companie care testa pentru un spital. Și aveau nevoie de manageri pentru night shift. Nimeni nu vrea să lucreze noaptea, că sâmbătă dacă îmi vine te duci la muncă, toată lumea e off. Te dai cu capăt de pereți. Oh my God, când ești de la muncă la 2 dimineața, dormi până la 1 după masa duminică începi să faci tu ochi, ca la pești, right? Și ajungi, vai de mama ta, by the time când ești tu să te enjoy, everybody's back to home to go to work Monday. It's all f***ed up, man. I hated that. And so I worked and I got the job, but the guy said, ai făcut foarte bine. Ăsta era also veteran. Era veteran din Vietnam. Era managerul mare al spitalului și aveau nevoie de VP, de ajutor. Și am spus, zic, n-am cum, că îmi trebuie asta în 3 luni, îmi vine ID-ul. Aveam numărul temporar de social de lucrat, dar n-aveam ID-ul de la immigration. And so I zice, let me work it out. Ok. Și m-a așteptat și n-a umplut locul ăla pe 3 luni și mi l-a dat de 3 luni și 2 zile m-a sunat. Zice, mai știi cine sunt? His name was John Gilreath. Țineți minte așa cum numele. Omul care mi-a adus primul, aveam o saltea, era o cameră goală și n-am avut lumini în cameră, că trebuie să le pui în America. Și am luat din gunoi lumini de Crăciun. Da. Și le-am pus în camera așa și le-am pus peste pătulețul ăsta care mi l-a adus el. Mi l-a adus și mi-a avut o săltă de fetiță și niște cuverturi de la nevastă sa. Și așa a fost camera lui Michel pentru aproape un an. Și ce făceam noi de fun? Carmen să-mi dea cu capul de chiuvetă, că o iei din București și o aduci în mijlocul deșertului. Erau 50 de case în mijlocul deșertului. Unde să tumbleweeds, șulinii aia de deșert alergau noaptea și era o lumină și mergeam și aveam bani să luăm o ciocolată Toblerone și un snoop de 5 Marlboro țigări și o Coca-Cola. Asta era plăcerea noastră de weekend on Saturday night. Stăteam la lumină, în cur, pe ciment, ca golanii și vorbeam de dream-urile ce o să facem în America. Și aia mică dormea, că era geamul deschis și stăteam aici să vedem, să o auzim dacă zice ceva. Și beam Coca-Cola și fumam o țigară Marlboro. Cumpăra câte 5 snoop de ăla, știi, că se divideau țigări la single, erau $2.99 5 țigări. Asta era treaba. Și am făcut treaba asta 7 ani de zile până am adormit la volan, că jucam 3 joburi. N-aveam timp să dorm. Okay? Și pe urmă m-am dus la școală. Oh man. But then now fucking life is good, okay? Da, adică am cumpărat un parfum de $1000 plus multe alte lucruri. Trebuie multă muncă, seriozitate, absolut. să fii corect, onest. Nu poți să furi oamenii, nu poți
Să ai cuvânt, să spui chestii false în ce produci, în special în America este foarte regulat. Chestiile financiare și chestiile de investiții sunt regulate de Security and Exchange Commission, sunt regulate de FINRA, sunt regulate de Department of Insurance. You sidestep or somebody care lucrează pentru tine face o măgărie ca să-și ia un ban și să află treaba asta, ești pierdut, s-a terminat. Aici nu te duci că stai să-ți dau șpagă, uiți în partea aia. A venit ăștia de la SEC, care au badge-uri, au venit ăștia de la departamentul de taxe, de la IRS, care se numește FinSet, F-I-N-S-E-T. Viața ta s-a terminat. Nu mai poți, se numește vector. Deci dacă ai un vector în licențele tale, ești un om terminat. Nu mai te asigură nimeni nu-ți mai dă bon să lucrezi, operezi. Nu mai poți să faci nimic. Te-ai distrus, Yeah. Sunt o grămadă care eu competitam cu ei la nivel național și local în California și în New York și făceau bani like numai Lamborghini, I'm like, what the fuck? Te gândești, mă, cum e posibil eu să nu fac așa ceva, right? Da. Și după 2 ani de furat așa, bum, s-au dus jos, pușcărie, vindeau pizza într-un colț, frați. Erau varză, i-a terminat. But, pentru 5 minute au fost foarte faimoși. Deci aici onestia și sunt foarte sigur că în toată lumea trebuie să fii onest, trebuie să te duci, dacă sunt 4 ore de curs, stai 6 ore și repeți până înveți. Nu limba engleză, că asta o știam din școală, că știi că făceai franceză, engleză sau puteai să faci rusă, dar trebuie să nu just vorbești limba engleză, trebuie să gândești ca un american, nu ca un englez. Îți durează chestia asta culturală de șoc, durează ani de zile până understand. Ți-am spus de exemplu acestui mecanic care avea European Cars pentru Audi și BMW. Și pentru mine a fost un nightmare. Pentru o perioadă de 6 luni, până am învățat denumirea tehnologică la ciocan, la clește. Deci trebuie să repeți, dar ascensiunea în viața nouă te lasă și toată țara asta a fost construită de emigranți ca mine și alții care au încercat să-și fugă din toate socialism, comunism, opresie. Adică pentru mine România este a painful love affair. It's a painful, I mean, my grandparents from my mother's side suffer communism. O grămadă de durere. Când te gândești, România este dar și iubire amestecată cu o durere, cu sângele care a fost vărsat, cu anii de tiranie la Poarta Albă, unde l-au dus pe bunica meu și pe taică meu ca să-i că erau chiaburi. De fapt că ne-a luat toate proprietățile de mama și au pus-o pe mama care a fost a ieșit șefă la ASE, și-au bătut joc de ea. De fapt că au trebuit să dărâme jumătate de casă pe vremea comuniștilor, că era prea mare și poliția lui Gheorghiu Dej vrea să mută să facă central. Poliția centrală a tot județului Ialomița, ok? Era cea mai mare casă. Străbunica mea a avut jumătate de Ialomița almost, ok? Și s-au dus la București să găsească recordurile când regele Mihai a dat în judecată cu Amnesty International. Fetele lui au dat în judecată statul român ca să intre la G20, right? Să intre aderat la Comunitatea Europeană. N-au vrut să lase România să intre pentru că erau 2600-3000 de owners din cauza lui regele Mihai, care au pus și ei cazurile, că el a făcut prezident, a trebuit să-i dau 26 de proprietăți, castele cu tare, care le furaseră rușii, ok? Și pentru că a fost acest prezident dat în curți, am realizat și eu să pot să dau o plângere, dar au fost 3600 de români din diaspora care au pus documente și vrem pământurile înapoi. Și ce au făcut nenorociții ăștia când au fost treaba să schimbe,
au dat foc la București, nu s-au găsit recordurile. Toate documentele, toate O grămadă registrele, în totul București, ars. sunt o grămadă de building-uri și people stau în ele și nu poate să le cumpere sau și le ia înapoi, că nu e niciun document să probe, pentru că au făcut chestia intenționat, ok? Ca guvernul să poată să vină să, ăsta este repatriat de guvern, îl luăm noi și îl folosim. Asta e șmecheria 1. Șmecheria 2, au făcut o greșeală că sunteți bulangii, care n-aveți, adică ați avut puterea, dar ați luat-o în barbă, că n-ați avut intelectual, și au fost documente lăsate în Slobozia. Și familia mea s-a dus și a găsit documentele Slobozia cu toate pământurile care nu le-a găsit în București și s-a creat o mare problemă. Nu le-am luat pe toate, dar am luat o grămadă, ok? De acolo, toată lumea care era pe pământurile alea care au fost KGB și asta, out you go. Dacă era, ia. Asta am făcut 2 ani, ok? Nu se poate așa ceva. Trebuie să crești, trebuie să fii, democrație, trebuie să se lase free will, free markets. Lasă România să crească, că ai nevoie de toată lumea care este intelectuală și știe să arată un business. România este într-o tranziție perioadă extraordinară. Nu poți să te opuni progresului. Nu există. Cât ar vrea ei să stea habodnici, să se ducă înapoi în 1945, nu există așa ceva. Nu se mai face. S-a terminat treaba asta. Ok? Trebuie să lași să progresă, oamenii să-și poată să-și facă, pună un ban deoparte, lasă-i să plece liber, lasă să aducă bani și lasă oamenii să să facă alegeri libere, neinfluențate de TikTok and all the bullshit. Asta este ce sufletele noastre fugite de acasă. Uite ce frumusețe se vede aici. foarte, foarte frumos. Câtă frumusețe. The Caesars. Ideea este că după tot acest timp, dorul de casă se vede. Absolut. Este acolo. Suntem toți, ne uităm pe știrile care sunt de la ProTV, îmi place foarte mult. Copiii vorbesc limba română, chiar dacă nu au fost acolo. Yes. I'm very proud of my mother's heritage. I'm very proud of my father's heritage. Da. I mean, asta m-a făcut ce sunt. And I'm very proud to have Romanian blood in me. I mean, it's like it is what it is. Nu contează că gelozii sau ce se întâmplă în România, dar întotdeauna te gândești, că ți-am spus, ca un fel de relație așa de durere, înțelegi? I mean, mă duc la un farm de animale și odată miroase cum mirosea farmul lui bunica mea cu găinile sau pentru mine și acum miroase a Crăciun. Mirosul de Crăciun e un fel de miros de pom de iarnă, de brad de la care e foarte nu-i țepos și foarte așa firav, right? Asta e pomele românești și spunea câte 2-3 globuri și punea ciocolatele alea fondante de la unguri și noi le deschindeam, le mâncam și puneam wrapping-ul back la așa ca să nu vadă mama că mâncam 20 de alea și puneam un baschețel de banane și portocale și mirosul ăla de pom de iarnă cu chestii de portocale. Secunda a 2 sunt în sufragerie cu familia mea, mă gândesc la Crăciun. În momentul ăla eu nu mai pot să mă concentrez să lucrez. Asta începe la jumătatea lui noiembrie, cu Thanksgiving aici. Lumea începe să ducă la familie, să ia turkey, să mănânce, te duce acolo și miroși, lumea pune pe masă portocale și asta. Și mirosul de țigară, nu de aia bună, ca mahoarca, dar Carpațiu, ok? Care merge de pe vânt așa până aer și mirosul ăla de țuică. M-a spart, aia sunt înapoi la Căzănești, gândindu-mă mă plimbam cu Adonis. Adonis era un ciobănesc de la mare, cum aveau ciobanii în România, care se duceau pe munte, veneau de 3-4 și bunica mea punea haț de ăla cu sanie de aia mare. Da. Și toată ziua în sat, după covrigi, cu colinde, cu prietenii mei țiganii care i-am iubit tot timpul, mergeam în ciulinii ăștia de salcâm vara și furam ouă de cioară și le puneam în conserve de pantofi, de alea de wax de pantofi, pe fier și pe foc și le mâncam ouăle omletă, că noi eram vânători și povești. Mergeți des în România? Mi-a durat 30 de ani să pot să îmi permit să las business-ul deoparte și să mă duc. Am fost, după aia am fost de 3 ori, dar
când ai atâtea mii de clienți și atâtea zeci, sute de milioane de dolari. Foarte greu să te Foarte desprinzi greu. Am sau- oameni care sunt puși, am 27 care lucrează în toate oficiile astea și ai văzut grupul care a fost la Wall Street. Dar still sunt perfecționist și ți-am spus, sunt niște responsabilități care nu contează câți soții ai. Când vine la problemă, ai semnat, ești responsabil, pe tine te ia la responsabilitate, nu pe altul, ok? Și pentru că sistemul e așa de mare și populația e așa de multă, nu poți să te uiți să-i dai la o șpagă că stai că e polițist sau e polițist de economic. Toate sunt filme, dar realitatea e oamenii care lucrează în law enforcement, lucrezi cu mii de law enforcement. They don't, they're very well taken, au pensie, au investiții, au putere, deci nu te duci cu, îți dau $1000, uite, lasă, te-a luat și ești terminat, s-a terminat. No. Imediat. No, nu e cum la noi în Est, cum se mai întâmplă. Poate or fi, dar eu n-am întâlnit așa ceva. Există o distanță de respect. Nimic nu e ca în filme. No, Poate no. că există lume coruptă, No, pentru că yeah, există peste tot, Da. dar Eu n-am întâlnit așa ceva, am plătit câteva tichete, întotdeauna mi-a plăcut să merg mai repede ca toți băieții, am avut mașini tari și m-a prins pe acolo, ok, plătesc tichete, mă duc, te duci la școală, îți vezi treaba, te vezi în treaba ta și move on, nu te duci la ala, băi, să-ți dau și eu $200, dai driver license cu câteva sute, nu una, câteva sute. Dar polițiștii aici sunt la fel de duri cum vedem noi în filme, cum vedem și pe... Polițiștii aici, hai să vorbim și de subiectul ăsta. O grămadă de bulangerie se întâmplă pentru că întotdeauna când încerci să ai un avantaj politic, sacrifici o grămadă de persoane, de straturi de societate. Am înțeles. Și a fost foarte popular acum vreo 7-8 ani de zile să te duci după poliție și să faci niște chestii din punct de vedere democratic. Nimeni nu e perfect, am pretty sure. Sunt oameni care abuzează în toate categoriile de viață, dar majoritatea polițiștilor în America go through a very, very tough school. Scrutinat, foarte greu să ajungi. Psiholog, fizic, ok? It's like doing military school. And o grămadă de militari vin, sunt acceptați să facă poliție pentru că știu training riguros, disciplină, nu ești un individu, este un grup, ok? But the sacrifice they do, man, I mean, here in America, each individual have, I mean, the proportion, everybody has thousands of guns and bullets, okay? So everywhere you stop someone, you don't know, Da, nu știi dacă ăla e bun intent, cu intenții bune dacă sau follow-up, și acum este, the trend is, ești polițist, I'm black. The law says if he stops you, you gotta show who you are. And de aici încep toate măgăriile, că m-ai atins, că nu, după ce ți-a dat 3 somații și nu înțelegi, ori încerci să fii, să ripostezi fizic cumva, iau level 1, 2 și 3, ok? E pretty clear. Nu e, stai să vezi că dansăm așa, stop 1, 2 este ceva și la mijloc. Nu există așa ceva. Și atunci, dacă nu ești, te scoate de mașină, spune că tu știi. Și aici e bătaie și iese gutare și încerci să ajungi la gun sau asta, te-a făcut, ești varză. Trebuie să-ți protejezi viața ta prima oară, ok? Cum să reacționezi dacă cineva, hey, can I have a driver license? Fuck you! Hey man, I want to know. You know? You push. If you spit a police officer, that is like an attack. Because if you have AIDS, you just killed the guy, right? So all this, and all of a sudden it's it's the thin blue line, because they are linia blue. It's the Black Lives Matter. I'm like, what happened here? It's English. Stop, may I have your driver license? May I have your card? May I have your insurance card? Your registration? What's so hard to follow up? Sunt multe cazuri. Sunt pe internet o grămadă că nu vor să supun la niciun fel de chestii, pentru că ei sunt, I'm a different color and I don't want to. That's not how it works. În America, acum, cel puțin în California, sunt o grămadă de polițiști care nu mai vor să fie polițiști. O grămadă de abuse from pretty much the democratic side of things. They're going after everything possible. They're trying to make a president. They want to show, hey, vreau să-ți arăt aici, uite ce răi sunt, dar submit evidență și o țin.
Ăștia se duc la muncă, lucrează 16 ore overtime pentru că sunt o grămadă care nu vor să mai fie și sistemul are nevoie de 100% polițiști și numai 60 ajung să fie, right? De obicei stai 20-25 de ani să-ți iei pensie, nu mai vrea să stea nimeni 25, toată lumea sare. Presiunea pe ei e prea mare. Luna trecută Da. în Los Angeles au fost 700 care și-au pus hârtiile să se trag la pensie. Și nu era necesar, dar nu mai poate să facă poliție în stresul care sunt, să aresteze pe cineva, să-și piardă jobul, să ducă în pârnaie, pentru că, wait a second, you know? Weird, ok? So, another example a fost un băiat care a fost chemat la un incident care s-a întâmplat la un Carrefour, like yours, unde o pereche, bărbat, femeie, ea mai în vârstă, el mai tânăr, maybe 60, maybe 50, și cu un bebe, ok? S-au dus în magazin și au furat torturi de birthday, de ciocolată, de whatever. Exact. Și au walked out. Managerul a venit, l-a împins pe manager, l-a scuipat pe ăla a încercat să-i dea un pumn, ăștia au chemat poliția, el a dat the call, băiatul a venit, a încercat să calm down the situation și didn't listen. Nu i-a vrut să-i dea cartea de identificare, n-a vrut să spună cine e, ăsta s-a dus la scuipat, el s-a luat, i-a zis să-i dea copilul să pună în scaunul de căruțul de aia, n-a vrut, și el a luat spray-ul și a dat un spray, boom, în ochi. Și a pus-o jos, i-a pus scaunul, a dus-o acolo. Băi, l-au băgat în curte, au ținut niște chestii evidențiare și băiatul ăsta care este veteran, deci a luptat pentru America, ok? Are 2 copii acasă mici și nevastă care are grijă de copii, a fost fără job, nu numai că a fost fără job, dar l-au făcut într-un fel putea să ducă 10 ani în pușcărie federală. Pentru forță level 1. Okay? Înțeleg motivul pentru care foarte mulți și vor s-a să se creat o retragă panică aici și a început o grămadă de organizații și asta. Toată lumea a încercat să ajute cum s-a putut și acum guvernul a dat înapoi, wait a second, a dat înapoi și l-au lăsat cu o misdemeanor se numește. Misdemeanor means face o chestie cum ar fi o greșeală minoră sau greșeală de câteva sute de dolari ceva pentru 6 luni și possibly după 6 luni să poată să fie omul să ducă înapoi să aibă o slujbă. Deci nu poți să faci așa ceva când oamenii se duc acolo și ăștia își cau pistolul și îți dă la cap. Deci pentru mine poliția este extraordinară. The training and the psychological thing is hard. It's not nu e atât de simplu să ajungi. pe Jimmy și asta, man, it's rigorous, okay? And yes, they get paid well, but not as well as to get fucked and go federal prison because you try to help consumers in a store from being robbed, okay? And so it's a sad story. It's a sad story. So în California am avut câțiva niște idioți care au venit și look the other way. No, dacă fur până la $1,200 sau cât a fost baza, nici nu chem poliția că îi arestează, îi duce, le ia fingerprint-urile, le face cu tare dosar și pe urmă 15 minute de drum înapoi. Când tu ai zis că trebuie să te duci în San Francisco, asta a fost capitala la așa ceva. Înțelegi? Vin dimineața și iau de mâncare și iau băutură, câteva sute de dolari, nu poți să-i oprești că nu vine nimeni. Deci o grămadă de business-uri care au fost mici. Și business-urile mici, ca buticul ăsta aici, ăsta ține America moving. Milioane de business-uri mici țin, dacă nu poți să faci profit, ce va alege să o duc cheniță de asta așa? Imaginează-ți că ăla vine dimineața să în fața ușii tale acolo, vine înăuntru și îți ia o jachetă sau ceva și iese cu el și după ce te duci după el mai te și scuipă sau asta și nu poți să menții că îți pleacă marfa pe ușă pentru că ai la nivel de 1200. Deci până la 1200 poliția nu avea voie să intervină. Din cauza bătăliei astea care s-a întâmplat politic și pentru că toată lumea a vrut să-și facă un punct, au sacrificat independența poliției în jocurile astea politice și acum it's very hard to find, because un polițist ar trebui să fie nu democrat, nu republican, independent. Deci când vin acolo și mi-arăt credentialul, I'm a police officer, I want your documents, oh, wait a second, I'm a Democrat.
Oh, I want your documents. Oh, wait a second, Republic. I don't give a shit, man. You gotta, this is the law. Exact. Legea să fie valabilă Exact. pentru toată lumea. Asta au făcut greșelile politice și acum au compromis și au pus în poziție extraordinar de delicată toată poliția din America. 40% shortage. Ceea ce e extraordinar. Și ce se de întâmplă? mult. Tu dacă lucrezi, o să-ți pierzi tot părul că te duci acasă și vine, îți dă ordin că ai de lucrat 16 ore pe zi. Cât crezi tu că poți să lucrezi 16 ore pe zi non-stop? Dar nu ai cum, nu ești robot. Adică Da? nu Și mai ai știi ce viață se întâmplă? personală, Nu mai... Și spun eu ce se întâmplă. Într-o seară, când ești foarte obosit la schimbul la shift, o să te duci undeva la o lumină, o să ai un call, te duci afară și crezi că unul a scos pistolul și el îți scoate telefonul, îți pull the gun, o să împuși pe ăla, ok, din greșeală, pentru că ești așa de obosit că nu poți să faci o distinție between asta crește liabilitatea la stat și la county, așa se numește county, statul. O grămadă de lawsuits, de procese peste tot. Domne, greșeală, ăsta trebuie să aibă terapie acum, ăsta își pierde jobul ca polițist, ăia dau judecată milioane de dolari, trebuie statul să plătească. Toți care plătesc taxe în țara asta ca să aibă protecție o să trebuiască să plătească mai mulți bani la taxe. Deci este un cerc vicios da. care nu se oprește niciodată pentru că I am a Democrat, I am a Republican. Well, the Democrats are wrong on that, okay? So I'm going to say that straight. The Democrats are wrong on that. You can't take people and put them against each other. Exact, Only nu to poți să gain pui- political power, Da. okay? That's not how it's supposed to work. Deci, în viața mea am lucrat cu mii de polițiști, am sponsorizat o grămadă de activități, am cunoscut 5-6 șefi de poliție mari care au condus tot California. Nicio problemă. Adică nimeni nu e, I have my squad, I'm gonna go and abuse everybody. Ăștia, nu te scoli dimineața și te gândești, pe cine am să extorc ca mafia, eu ca polițist. Bă, ăștia nu există așa ceva. It's bullshit, man. It's movies. Prieteni, o să întrerup vlogul aici pentru că ne-am lungit foarte, foarte mult. O să urmeze partea a doua, așa că rămâneți aproape. Mergem la cină, după care continuăm distracția, pentru că suntem într-o continuă distracție. Aici avem Hell's Kitchen by Gordon Ramsay. Restaurantele lui sunt peste tot. Așa că vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să vă lăsați părerile într-un mod decent în comentarii. Nu uitați de like și să apăsați butonul subscribe la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum. Vă mulțumesc foarte mult încă o dată pentru că ați stat cu noi până la final. Nu uitați să reveniți și data viitoare. Până atunci eu vă spun numai bine!